E de la altitudine sau habar n-am. So you say that some people are doing cannabis in the time they are on the trip? Yeah. Fuck. Yeah, this is a tradition. With different Andean plants included the cannabis, the cocaine. Hârtie igienică, știi ce? Pentru ce crezi? 20 de sole, sunt undeva la 140 de lei. But I'm gonna die there. This month is Ausangate. This is the highest month of the Cusco ratio. 1, 2, 3. Eso. Ya nomás. Amor. Campila. Perfecto. Bine ați venit pe canalul Lucky to be Alive. În vlogul de astăzi o să vă arăt cum am ajuns la peste 5000 de metri altitudine, locuri în care m-am și lăsat de fumat. Rămâneți până la final, iar dacă v-a plăcut clipul, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă și abonați la canal. Urmează vlogul Rainbow Mountains. Vizionare plăcută! E ora 4 dimineața și fii atent ce se întâmplă în Cusco. Cred că tot a treia mașină e dubă din asta, care merge ori la Machu Picchu, ori la Rainbow Mountain. Și full de dube de persoane, full în tot orașul. De la ora 3-4 dimineața toți merg peste tot. O 4 ore cu mașina și direct sus pe Rainbow Mountains. Să ajung undeva la 5000 de metri. Ia uite ce e aici. Full action în centrul Cusco. Am făcut prima oprire într-un sat după o oră jumate. Uite cu după asta mergem noi. Putem să mâncăm, mâncarea inclusă, în meniu. Super faine peisajele. Și avem meniu. Un pic de ou. E bun, știți bun. Ceva fructe. Fructe, salamul ăsta care e nelipsit, parizerul ăsta de peste tot. Unt, gem, pâine și gata. Dar, bineînțeles că eu m-am pregătit de seară și mi-a rămas din nou un restaurant super bun din Cusco. Salată cu avocado. De seară. Yummy. Se voi? Avocado. Acesta e râul Urubamba. Mergem tot pe albea lui până în nu știu ce localitate. De fapt este o localitate Urubamba prin care o să trecem. Și mergem mai departe. Cică ninge, cică plouă. E bună mâncarea dacă mănânci fructe. Dacă nu mănânci fructe, nu e chiar așa bun parizerul ăla. În rest, totul perfect. Hârtie igienică, știi de ce? Nu pentru ce crezi. Ca să-ți cer geamurile, am vrut să filmez. De aici am început pe un drum de țară. Să mergem mai departe. Să filmez afară. Să ajută la fel, e superb, non-stop. Da, asta o să vezi mai bine de afară. Șoferul e super șmecher, și acum încearcă să-l depășească pe asta. A depășit tot șoferul ăsta, chiar
Esta muzica era rumena. Ah, No es Zamfir, es un rumeno. Gusta. poquito, poquito. Vamos a Vinicu. El camino de los buses zigzag y el camino de la montaña también zigzag. Până că e velocidade să vamos em que curva de ter. Eu scam, aí era de cabar formal. Deci ce gândește că șoferul încearcă să-l depășească pe ăsta, e super tare cum conduce, nu știu dacă le place clienților. Me gusta como este conductor veloce. Manejas grandes carros? ¿Cómo? Manejas carros? Manejas, că nu entiendo. Conduce. Did you drive the... Yeah. Ah, I drive these kinds of Mercedes ¿sí? y más grande, de 50 personas. 50 personas. Sí, sí, en Europa. Y grande camión. Uite, bă, frate, că le plăte, nu plăte. Yo no sé cómo Graham. Pasa de cena, pasa en Gici. Era jingle bună, ia. Deci nu mi-e să cred la depășit pe drumul ăsta, frate. Sí, la adrenalina. Am făcut o pauză la 4400 metri, lângă localitatea Vinicunca. Super tari peisajele. Toată lumea zicea că o să plouă astăzi, o să ningă, dar ninge acolo sus. Eu n-am înțeles bine, am crezut că mai luăm o dubă și mai călătorim încă o oră cu duba, dar se pare că nu. Aici poți să-ți închiriezi un cal și să călărești până sus în vârf. Costă 120 de soles, undeva la 140 de lei. Cine vrea să-și ia un cal, își ia un cal. Eu nu o să-mi iau. O să urc pe jos. Sper să pot. Cred că o să fie un pic mai greu ca pe cetățuie. A rămas cu domnul. Tigru și vulturul. Asta e drumul. Cam o oră jumate. Trebuie să ajungem undeva la antena aia. Superb, superbe peisajele. Și la 4400 metri nu e chiar așa ușor cum am crezut. Se simte. Nu mi-e rău, n-am nimic, dar dacă încerc să ridic o piatră, s-ar putea să-mi fie un pic mai rău. Nu, să mă chinuie. Chiar și mersul ăsta pe jos mi se pare un pic dificil. Și în alte condiții, undeva la mare, cred că aș lua-o la fugă. Toți ăștia 1,5 km, 2, habar n-am cât e până acolo. Vorbesc despre retreat-ul meu de ayahuasca și zice că dacă am băgat cannabis în timpul retreat-ului, nu, ayahuasca mi-a fost prea frică să bag pana. So you say that some people are doing cannabis in the time they are on the trip? Yeah. Fuck.
Yeah, this is a tradition. With the different plants including the cannabis, the coca leaf. No, for me, no, it was so scary that I didn't want to try anything. Did you do? I didn't smoke anything from long time ago. I didn't drink any alcohol. Didn't drink any. So I was prepared because I knew that it's gonna be hard, and it was hard. But specifically with cannabis. I don't know what happened. I don't know. Maybe next time when I'll try, Fucking. I'll do cannabis too, or not. This is for my toilet. It's for the toilet. Remember, Alright. because I need solace. Uite și aici se pun pietri. Calamare aici sunt un pic mai drepte. Fiecare își pune piatra și probabil că vin peste un an, 2, 3, să vadă dacă au rezistat. Nu cred. În timpul iernii bănuiesc că e o zăpadă gravă aici. Ia uite ce privește. E destul de greu, deocamdată nu foarte greu, dar am înțeles că ultima parte o să fie urcarea mai abruptă. Nu sunt foarte viteaz, dar cred că o să rezist. Unii închiriază calul doar pe urcare și atunci tipii ăștia aleargă până jos ca să-și închirieze din nou calul. Nu-mi vine să cred, fii atent ce viteză au. Deci oamenii pe lângă că au urcat pe jos până sus cu clientul care era pe cal, a lăsat clientul sus, clientul nu a mai vrut să coboare cu calul, o să coboare pe jos, că e mai ușor la coborâre, clar. Și proprietarii cailor aleargă rapid până jos ca să prindă alt client să mai încaseze 120 de soles, undeva la 130 de lei. Și sunt o grămadă de dube care vin aici. Le-ai văzut în Cusco? Cred că sunt 50 de dube care pleacă la 4 dimineața. Am mai fost la altitudinea asta, e 4400, 4600, cred că sunt acum de 2 ori în viața mea. O dată cu trenul, alaltăieri. Și a doua oară pe muntele Mont Blanc din Franța. Așa acolo am urcat cu telecabina și n-am avut nicio problemă de presiune. Deși acum încep să simt o presiune la cap. Încă nu mi se pare greu. Am destul de oxigen. Dar pare să fie din ce în ce mai greu. Da. Nu tot una să urci cu telecabina sau să fie aici. Ia uite cum alergă și fetele, frate. Fetele alergă în jos cu... frate, fata asta cred că câștigă maratonul. Nu-mi vine să cred. Simt o presiune în cap. Habar n-am la ce altitudine. Nu-i grav, dar că mai bine mă obișnuiesc un pic cu altitudinea asta și continui. Beau o gură de apă și m-a oprit să-mi și suflu nasul. Am o problemă cu nasul de 2-3 zile. Nu știu ce se întâmplă. Probabil de la altitudine. Mi se înfunde nasul de 2-3 zile și când îl suflu, scheaguri de sânge. Și asta am în fiecare dimineață. Și nu-i din cauza cocainei din Columbia, că n-am băgat nimic de la Pablo. Am stat eu în casa lui Pablo, dar nu mai era nimic prin zonă. Cred că au luat-o toate polițiștii. Deci nu-i de acolo. 0 linii. 0. Îi de la altitudine sau habar n-am. Bun. Imediat continui. Și să-ți arăt culorile de pe muntele Curcubeu. După pauza asta
să vină greu. Jur. E tot mai frig. Și nu mi-e să cred. Femeile astea mă depășesc. De nu vine să cred. Wow. Se simte acum. Și mi-am de urcat. Uite așa. Și problema e că asta e partea grea. Da. Sper să rezist. Nu e deloc ușor. Uite fata. Doamne, de cu calul. Ola, ola. Super fain calul. Cai. Dar acum înțeleg pe Delia, colega noastră din tur, care zicea că nu vrea să urce cu calul, că nu-i place să forjeze cai, să se profite de bunătatea lor, de a te duce sus pe munte. Și într-adevăr nici mie nu-mi place asta. Adică dacă vreau să văd peisajul de sus, hai să încerc să-l fac eu. Eu te înțeleg dacă ești bătrân și chiar vrei să ajungi într-un loc unde ți-ai dorit toată viața și nu mai ai putere. Dar dacă nu, încearcă să-l urci fără cal și lasă calul în pace. Bine, nu rezolvă nimic treaba asta, că nu urc eu sau altul. Da, ce să zic. Tot la fel să și eu. Nu vreau să forjez calul. Încă. Poate dacă ar fi un cal să mă ducă sus pe Himalaya, pe la vreo 60-70 de ani și nu o să pot. 100% nu pot nici acum. Nici pe cel mai înalt vârf din Peru, care are vreo 6000 de metri, nici pe ăla. Nu știu ce să zic. Nu cred că mă apuc de el. Dacă mi-ar propune cineva să urc pe el, nu cred. Cred că zic pas. Chiar e greu. Și încep să fie tot mai frig, mai frig, mai frig, mai frig. Mi-a părut rău că am luat poncio după mine, am poncio în gâltan. Am scăs fraier că l-am luat și îl car după mine. Dar cred că o să-mi pară bine de el sus. O să mă bucur de el sus. Ok, hai să vedem ce urmează. Señor de Ecuador. Ecuador. ¿Entiendes inglés? No, no es Solo español. ¿Cómo es? ¿Todos bien? todo bien. Corazón. Sí, sí, anche io. Más un poquito. Iată, e cu mine în dubă. Am plecat de dată din Cusco. Are picioare solide, dar degeaba aici trebuie să ai plămâni. Plămânii tari, nu picioarele solide. Acolo sus trebuie să ajungem. Pare tare departe. Au, au, au. Am început să urcăm scări. Nu știu dacă e bine sau rău. Fucking hard.
that's a question for you. La baza asta. Este primul punct. Your camera. That one. That one. Felix din Titicaca, ghidul din Titicaca, zicea că nu o să avem nicio problemă sus pe munte, dar atâta, să nu mai vorbim cu nimeni și să respirăm adânc. N-am mai vorbit cu nimeni pe drum, dar totuși mă chinui să vorbesc cu voi. Hai că mi-am revenit un pic. It's hard, fucking hard. Asta e primul view. O să urc până sus dacă tot am venit, ca să trec de cei 5000 de metri. Nu, habar n-am ce altitudine aici. No. Gracias. Deci ați venit de ceai de coca, ciocolată, tot felul de chestii. Hai că mi-a revenit un pic. Am crezut că e așa greu. E greu, frate. Greu. Departe, aoleo, ce viu. Aoleo, ce viu. Nu știu dacă se vede zăpada. Wow. Uite, eu mă duc până acolo, în plimbare, să mă obișnuiesc cu altitudinea asta. Și după ce o să urc și panta asta alta. Că nu cred că e o idee bună să urc acum. Te duc la Mano Santo, la mâna aia, prima oră, și ne întoarcem înapoi să urcăm și panta asta, că tot am mei până aici. Hai că mi-a revenit un pic mai cald aici. Munții Rainbow, aproximativ 5000 de metri. Roșu, galben, verde, alb și mov. Toate de la ceva minereuri de fier sau, nu știu, roșu e de la oxid de fier, galben de la surf, clorit, e verdele, alb e de la quarț și mov e de la guetită sau așa ceva, habar n-am. Tot un fel de minereu de fier. Bun. Și în spate, cel mai înalt vârf din zona asta, 6300 de metri, Aquapita, habar n-am cum se numește, o să mă interesez și zic. E super plin de zăpadă, dar eu zic că e mortal. Dacă încerc eu să-l cuceresc și pe ăla, 100% mor. Hai că dau bătaie și vreau să urc până sus, dacă tot am venit, să trec de cei 5036 metri. Mi-am revenit cu altitudinea. Am început să urc. Din nou mi s-a părut super ușor să urc cărarea asta și până acolo sus. Crede-mă, primii 100 de metri și nebunesc. Deja nu mai mare, deci dar bineînțeles să vă munții superb și asta mă face să continui. Bun, hai, ajung sus și o să fiu prima oară și o să fiu prima oară în viața mea mai sus de 5000 de metri, mai precis 5036 de metri. Și dacă sare un metru în sus, 5037. Bac, n-ai știut și tu ăsta. Tot mai mici. Nu să vorbesc. Da? Totuși. Ia, uite-te uite ce, cam ce culori. Wow. Speechless. Ce frumoasă este.
Așteaptă cu minți acolo. Gracias. Și noi începem mai departe urcarea. ¿Vas a mezclar? Ayúdale a tu hermana Aranza, por Atent ce favor. tare e. Aoleu. Mă, nu-mi vine să cred. Deci nu-mi vine să cred ce peisaj. Mașina noastră, duba noastră e acolo undeva. Hai să mergem mai departe. Liviu. Dar nu cred că pe mine m-a întrebat, dar eu am înțeles ce a întrebat. Pentru că eu vorbesc foarte bine spaniolă. Hai să arăt un ștou. Prima oară în viața mea, la 5037 de metri. Acum o să încerc să fac multe excursii din astea și din alealte și din alealte. Tot felul de chestii să ți le arăt și sper să te convingi să le faci și tu. Pentru că viața e scurtă și tu alegi dacă o să filmești sau să o muncești. Eu zic să încerci cât de mult să te bucuri de fiecare moment. Și ăsta e unul dintre momentele care I'm happy to be alive and I'm lucky to be alive. Rainbow Mountains, încă o dată. Mama natură. Și când eram pe acolo până la jumătate am vrut să zic că îmi pare rău de fiecare țigară care am fumat, am crezut că limbez în sus. Am vrut să promit că nu mai fumez. Promit acum că nu mai fumez. Sper să mă țin de cuvânt. De mult n-am mai atins zăpada. Ce le fac pe acolo? We see you. See you to the run again. Yeah, you are very fast, right? Maybe after a few years I'm gonna be so fast. That's the most important. Now I still can do it. To climb the different mountains. I was thinking to go on that one, but I'm gonna die there. This mountain is Ausangate. This is the highest mountain of the Cusco region. Ausangate. This altitude is 6,370. And somebody is climbing there? Yeah. But this the people do it in the dry season. Yeah. After the July, September, October. Because after the October, we Impressive. start the rain. Impressive mountain. Muchas gracias para todo and see you at the van. See you at the van. Gracias. Is it the bus, eh? Yes, I see you there. Super de treabă omul. Jose, cred. Deja am mutat numele, îmi pare rău. Mi-am cumpărat și un ceai de coca de la doamna, 5 soles. Chicharrone, da, alpaca, nu? Uite ce dai aici să mănânci dacă vrei. E cuánto costa esto? 15-20. 15-20 de soles, poți să-ți iei chestia asta. Eu nu. Eu prefer ceaiul de coca. Mamă, ce bun e un ceai fierbinte aici. Muchas gracias. Toată lumea să înghesuie aici să facă poze. Muy bien. Yo que esos cinco. Dar nu e cel mai pont. Dacă mergi acolo în partea cealaltă unde am fost eu, vezi mult mai bine muntele. Și vezi culorile mult mai faine. Într-adevăr, cel mai bun viewpoint e de sus. ¿Qué es esto, señor? Agua Florida, E para? para la altura, para el mal de altura. Fii atent cu lentea. Și acum își revine doamna. Respira. Por favor.
Simt din aer mirosul. L-am mai avut mirosul ăsta la ayahuasca. Da, mă. Când eram blană la ayahuasca, mi-a dat cu chestia asta, ca să revin. Acum mă aduc aminte. Mirosul, eu n-am avut parte de chestia asta când am urcat, dar nu cred că am avut nevoie. Se pare că n-am murit. Campila. Perfecto. Montana de 7 colores. Vale. Vinicunca. Muchas gracias, señor. Bueno. Hello. Qué guapa. Qué frumoasă e fetița. Hola. Ce fetița. Ce frumoasă, fetița, ce frumoasă. Muchas gracias. Ata. E tu. E tu. Muchas gracias. Ce fain era fetița. Cred că avea sub un an. Cum arată oamenii de pe aici? Arrivi, sta 4. Mamă, un discurs nu vine să cred. Bă, deci telefon. Ya no más. Vamos. Ah, Libera-te frumos, că tienes lichid frumos. De acum la doamna să vină. Serios că nu e ușor. Zic eu, dacă nu respinge. de momento no, si va a haber por todo el camino. Pero es que yo siempre estoy así. Sí, cuídate. No te digo que yo soy malo, sino que te digo que cuida tus salud. Ya. No creo que te cueste mucho verte, solo Ya, si la cosa es que quiero intentar hacerlo, puedo intentar más arriba, pero no puedo coger. es que más adelante. Vamos. es que puedes llegar Curajul. hasta ahí. No hasta la cima, es que los administradores. Do it. Da câte unele de... E greu, frate, e greu și nu știu, am vrut să zic că și mie mi-a fost greu, dar nu știu ce mă crede așa de tare și mare. Nu sunt chiar așa de tare și mare față de... Depinde cu cine te compari. Dacă mă compar cu omul Michelin, sunt foarte puternic și arătos. Dacă mă compar cu știi tu cine, sunt fix. Așa că, bun, e greu. E greu, dar cu pași mai mici, ajung sus. Și am văzut că am ajuns și eu. Sincer, chiar, la un moment dat, chiar nu credeam că o să ajung. Și ce mă bucură, încă o chestie, mă bucură că am ajuns până sus și înapoi, fără genunchiere. Am genunchiere la mine în Ghiozdan, probleme mari cu genunchii, 4-5 ani. Și văd că mi-a revenit. Cu toate că mi-am dat o daună în Nicuitos la un party cu Cătălin și cu Cezar și cu Vanessa și cu Peter. Am făcut o petrecere pe terasă și bineînțeles că Liviu, dansatorul, și-a cam spart genunchii. Am căzut în genunchi pe gresie și eram cam dezmembrat. Acum văd că mi-a revenit și văd că n-am nevoie până pe sus, la peste 5.000 de metri, la cea mai mare altitudine la care am fost vreodată. Am urcat fără genunchiere și fără... Am și bandă elastică la mine pentru gleznă. M-a lovit și la degetul mare de la picior. M-a durut foarte tare, chiar mi-am cumpărat Adidas și ăștia în San Andrés i-am cumpărat, da. Și ceilalți Axix-urile mele le-am dat cadou la unul sărac. Poate o să vezi și asta într-un vlog.
Să fac un vlog și despre San Andreas, că a fost super tare acțiunea și acolo. Am dat cadou Adidas și mei că nu-i mai suportau, mă dureau picioarele grav de tot. Și sincer nu știu când o să fie următoarea mai mare decât asta, nu prea văd locația. Cam greu să fie alta mai mare ca asta. Am stat 15 minute să meditez aici, departe de toți. Am un pic mai mult contact cu mama natură. Mulțumesc tuturor care m-au ajutat să ajung aici. Ionuț din Liverpool, Nico, thank you Nico, Bogdan, mersi. Vorbesc de cei care m-au ajutat cu bani. Am avut niște probleme înainte excursia asta de o lună și am fost ajutat. Da, de prietenii mei cu bani și mai mulți, nu numai ei. M-au ajutat cu sume mari. Și să le mulțumesc și celor care nu m-au ajutat. De ce nu? Oricum și ei fac parte din mine și am încercat să vă trăiți viața, să aveți cât mai multe experiențe. Eu cred că asta ne face fericiți. Cât mai multe experiențe. Indiferent că experiențele le faceți în casă sau cu copiii voștri sau habar n-am la lucru, dacă îți place ce job ai, de ce nu? Dar încearcă să ai cât mai multe experiențe în viața asta. Nu să fie monotonie. Dacă e monotonie e moarte pentru mine. Nu te supăra. Ce faci? Ești de aici? Unde pleci? Nu vrea să vorbească cu mine. Plin de lame. În România e plin de oi, aici e plin de lame. Și lamele se pare că sunt necomunicative. Măcar cu oile poți vorbi pe românește. Poate dacă încercam în spaniolă. Deja e prea ușor la coborâre. Și așa că îi dau un pic de alergare ca să-mi întăresc picioarele pe mâine. Another one. Următoarea tură în Peru va fi cu așa ceva. Chiar cu așa ceva. Cu un touring. Super pontul. Și cu aia o să petrec o lună pe aici sau habar n-am. Poate 2, poate 5. Văd eu cât a fi. Cât pot. Nu știu dacă se vede pe cameră, dar au munții niște culori aici de nu vine să cred. Ce bine arată motorul acolo. Acolo e umbra de la nord, să văd un verde dark, verde deschis, verde mai deschis. Și astea nu-s culorile Rainbow, că le acolo sus. Ui, mi se și face rău când văd ce înseamnă sus. Albul zăpezii, albastru cerului. Prostia din capul meu. Así, venga hasta acá. No, mentira, hasta acá. Para yo ver bien aquí también. Eso. Sí, todo. Muy bien, gracias. Gracias. Entonces, chicos, mis respetos a este grupo, chicos. La verdad me sorprendieron. Todo
Sinceramente, yo decía, voy a darles tiempo. Voy a darles tiempo. Vienes ahí arrastrando la Miren todos ahí. En otras palabras, miren, habrán pagado unos 10, 15 carros más, no chicos. Creo que venimos casi los últimos y miren, todos estamos aquí. Y lo más importante, miren, todos tranquilos, cansados. Como dice el dicho, como dice el dicho, todos vamos, todos regresamos. Ya está. Eso es lo más importante. Los niños también. Los niños me preocupaban porque yo les vi en la mañana tapados toda la boca y dije, ¿qué pasó? Trajeron a las momias. Forma triangular, pero la apariencia de que este tiene colores uno sobre otro. Pero si es que se percataron ustedes, este lugar solamente tiene 5 colores. Otros 2 colores se repiten. Es más, hay como 7, 8, pero se repiten. El detalle es que se parece a esa formación natural que se da en el espacio, pero ya algo vivo, ahí prácticamente en la montaña. Es debido a eso que lo ponen con ese nombre de montaña de arcoíris. ¿Ya? El otro detalle, chicos, recuerden que desde la montaña lograron ver, ¿no? Esa montaña que tenía glaciar en la parte posterior. Es la famosa montaña conocida como Ausangate. Nosotros aquí en Perú tenemos muchas montañas de mucha importancia. Dentro de ellos en Cusco tenemos 2 montañas muy importantes. Aire libre a una altura de 6.000, no. 6.000 es ahí arriba. 5.000, 5.100, 4.800, donde cae la lluvia y ese rato pues a veces el tema de la situación climatológica son peores. Frío en la noche, en las mañanas, en madrugadas, peor. ¿Ya? Entonces esos chicos bajan por ahí terminando el tour prácticamente en esta zona. Almorzando ellos, terminan ese tour. Normalmente ellos hoy en día hacen 3, 4 días, o sea, lo fácil. O sea, ya no dan la vuelta a las montañas, sino que cruzan. No sé si escucharon 7 lagunas. Am făcut o pauză. S-a făcut rău unei doamne. În spate, bineînțeles, pe curbele astea e gravă treaba. Aici e zona, aici. Super fain. Dacă un camper să vizitezi țara asta, mamă, ce grav ar fi. Și uite ce le avem inclus în prețul. Super bună mâncare. Muchas gracias por todo. Cada vez usted es más guapo, mire. Andiamos. Și acum încă o oră și ceva până în Cusco, înapoi. Deci ce fac ăștia doi aici, Liviu își publică clipul și George îl ajută. Doar că George mi-este prieten mie, nu înțeleg de ce îl ajută pe Liviu, frate. De YouTube, mă. Ia uite, Nu, ai dreptate din de asta. concentrat sunt de acolo să-mi va piciorul. Ok, și acum Chiar trimit... și pe YouTube Stai că Studio, trebuie că să poți edita și de pe telefon. Da, mă, Pe dar YouTube trebuie să mi-l Studio. trimit mie ca să-l găsesc pe asta, să-l găsesc